Vă salut, frații mei! Astăzi facem primul car vlog cu iPhone 13 Pro Max. Și printre primele car vloguri ale mele. Până acum am mai postat, dar am postat în limba, adică cu titlu în engleză. Pentru că nu prea am subiecte așa de vorbite la început și aș avea nevoie să mă sprijiniți voi, să-mi dați voi idei despre ce să vorbim. Mă numesc David, Nonuț, Junior, cum se numește și canalul. Și locuiesc în Austria de vreo 13 ani. Eu am mai avut și înainte un canal de YouTube, în urmă cu 4 ani. Am avut vreo 4000 de abonați pe el. Am făcut ceva greșeală, nu știu ce am făcut, m-am luat de ceva YouTuber, cred că. Și mi l-a blocat, nu știu. N-am știut să dau raport sau ce naiba să face și mi l-a blocat. De data asta vreau să fiu așa mai cumințăros, să văd eu de treburile mele și să vă postez așa, din viața mea de zi cu zi. Cel mai multe o să fie car vloguri. O să testăm cât mai multe mașini. Dacă ajungem la măcar 2-3 mii de abonați, atunci mi-aș permite să mă duc să închiriez unele mașini sau, eu știu, să testez unele mașini, să dau niște bani, să avem conținut pe canal. Dar așa o să vă pun și de la lucru și din viața mea de zi cu zi. Mai vorbim, mai vorbim și noi. Eu aș avea o idee de vlog așa. Și chiar vreau să o fac, pentru că mie îmi place foarte, foarte mult să călătoresc. Și aș vrea să fac un tur prin Europa cu Opel-ul ăsta, extrem de vechi. Are 20 de ani mașina asta, e motorul de 1.7 diesel, de 75 de cai. Dar am luat-o cu 600 de euro, în urmă cu 2 luni de zile. 600 de euro nimica. Deja am băgat în 2 luni de zile, am băgat 8000 de kilometri. Că am trebuit să-i fac schimbul de ulei, că eu nu l-am făcut deloc și vă dați seama că cine știe că nu a fost făcut înainte. Schimbul de ulei și, cum îi spune, starea tehnică trebuie să o fac. Mai am stare tehnică până luna viitoare, dar luna viitoare trebuie să o fac. Problema e că aici în Austria e cam piperat la preț. Dacă mașina e veche, greu treci de trecut, dar te poate costa 1000-2000 de euro. Și nu ți se rentează să-l faci. Și ți se rentează când expiră starea tehnică la o mașină, o arunci și îți iei alta. 3, 400, 500 de euro să-i sări mașini bune, cu care poți să te deplasezi aici în Austria. Să revenim la turul din Europa, care aș vrea să-l fac. Aș vrea să fac mașina asta, v-am spus, vreau să văd dacă chiar e în stare. Deci până acum și-o cam făcut treaba, 8000 de kilometri și-o trecut garanția să-mi demonstreze cum că ar fi bună. Și aș merge până în asta, cum îi spune, până în Irlanda cu mașina asta. Și înapoi, în Austria. Și aș posta tot timpul vloguri din fiecare țară în care ies, vloguri de pe drum, chestii din astea. La punct, adică schimb de ulei, habar n-am, control așa general, să nu ne pornim la drum, să crape pe ceva la mine. Tot am de ales, trebuie să iau numerele jos și să le acolo. Și am putea să facem un giveaway. Mașina asta pe România e destul de bună, adică chiar îți faci treaba cu ea, chiar merg la serviciu, îți faci treaba, nu te lasă într-o, că motoarele astea de 1.7 sunt foarte, foarte reușite. Și am putea să facem așa, dacă ajungem la 5.000 de abonați cât de repede, 5.000, nu trebuie mai mult, o dau pe asta giveaway, gratis, și o duc eu personal, nu trebuie să plătești tu transport, să ăsta, o duc personal și ți-o donez, ți-o dau gratis.
facem un vlog, să vadă lumea cum că nu mint sau ăsta, facem o loterie de asta, nu știu cum se face, o să găsim noi chestie și cine are norocul să o câștige, eu dau personal și mai dau și 200 de euro. Bani, 200 de euro, faci ce vrei cu bani. Și după tot așa. La 10.000 mai facem un giveaway cu mașină, vedem noi, poate luăm una mai șmecheră un pic. Până în 1000 de euro banii din Austria, eu știu, 2000 de euro din România, 2500. Că aici cu 1000 de euro chiar e mașină. Și tot așa. Aveți și voi de câștigat. Normal că am și eu de câștigat dacă sunt la abonați. Pentru că atunci are rost să fac vloguri. Înțelegeți? Până la urma urmei, asta e și șmecheria. Degeaba nu spune youtuberii, nu spune nimeni. Până la urma urmei, de asta se ocupă, să încep toți să facă YouTube, că mai vine un ban de acolo. Dacă ai norocul să fii cineva cunoscut, faci bani mulți. Nu în cazul meu. În cazul meu, nu știu, dacă aș ajunge la 20.000 de abonați, m-aș mulțumi. Nu mă văd așa de sus. Pentru că nici nu știu deocamdată, nici să editez vlogurile. Eu le pun, mie ce-mi vine acum pe gură, aia zic, adică nu editez, nu stai că aici, tai, aici, nu știu. Poate la un moment dat o să învăț și eu. Din România sunt din satul mare, de unde e și Ovidiu Popa. Chiar m-am întâlnit cu el, nu că-s prieten, nu-s prieten cu el, dar m-am întâlnit prin oraș, că doar atâtea zoaie prin oraș și m-a făcut și poză. Până la urmă e unul mai forță. Și vreau să vă spun că e un om, adică ce vezi pe YouTube, așa e și în viața de zi cu zi. Nu-i aroganță, nu-i figură de om sau ceva. Nu, frate, stă și vorbește cu tine. Băiat de nota 10. Nu-l vezi prin oraș toată ziua cu dita mai mașinal și lăsă să dea șmecher. Deci are educație, nu știu, are educație financiară, are educația lui. Nu e un om care să dea șmecher. În general îl vezi prin oraș cu un sat mare cu un S-Class, printre primele lui S-Class-uri, modelul ăla de pe 2008-2010. Chiar au zis într-un videoclip că e mașina lui de suflet sau ceva de genul. Așa că vă rog să vă abonați, să ajungem și noi să facem 4.000 de ore. Mi se pare că îmi trebuie de vizualizate și cred că 1.000 de abonați. Deocamdată am 100 și vreo 60. Și după mai am eu idei așa turbate de-a mea, adică pe aia zic cu toate ori acasă. Facem provocări, facem cascadorii cu tot felul de mașini. Poate că avem și șansa vreodată să facem chiar cu Ovidiu Pop niște vloguri cu luăm niște tigăi de mașini și le nenorocim. Sau chiar mergem în Europa. Fără schimb de ulei, așa le luăm din topor. Ne-am luat și am plecat, știți? Ai grijă unde te bagi, domnișoara, e și proastă. Ce idiotă! În Austria asta e plină de situații. Idioți și rasiști, Doamne feri, Doamne feri. Cum te știe că ești străin, cum ești zero barat în ochii. În rest, ce să vă mai spun eu așa? Mai am așa întreruperi, că v-am spus, eu nu editez. Ăștia care editează bat din gură toată ziua, că îi taie părți și atunci până se odihnea, până își mai găsește cuvintele, au tăiat și își pune iară de când vorbește. Nu că trebuie să bat aici carața. N-am nici subiect, înțelegeți? Ai. Dar nu, dar chiar vă rog să vă abonați, că pe viitor o să fie ceva frumos. Eu lucrez în construcții aici în Austria și o să vă pun vloguri din construcții, tot ce fac eu. Eu am avut o firmă de construcții, de exemplu, dar am închis-o, am avut firma în România și am lucrat o firmă aici, dar
Da, și ce am vrut să zic? Să spuneți cum se vede de pe telefon vlog. Că până acum am pus de pe un, cum îi spunem noi, Huawei. Tot ceva făcut de Huawei. Ceva calitate de asta de mâna 10. Și se vedea, nu pot să zic, era bunicel, dar mi se pare, eu cred că de pe iPhone totuși se vede diferit. Și asta și scop, să vedeți, să fie vlogurile cât mai calitative. Din câte știu eu, abonații care am până acum nu prea sunt din România, pentru că eu am pus în engleză titlurile și majoritatea sunt din Turcia, din America, Japonia, tot felul de țări. Dar sper și chiar îmi doresc să ajung cât mai vizionat videoclipul ăsta, o să pun și titlul în română, cât mai vizionat în România, ca să fim o comunitate de români. Engleză oricum nu știu fraze, o răsfarză, pun titlurile în engleză, stați că poate nu vedeți bine. Mamă, mă doare ochii. Pun titlurile în engleză, dar și pe le traduc pe Google Translate. Se îmbâtă la engleză. A fost, nu s-a legat de mine. Deci nu i-am dat importanță. În schimb știu germană. Asta mă și interesat, doar lucrez într-o țară unde se vorbește limba germană. Și să spuneți dacă se aude și bine, așa, cum vorbesc eu pe vloguri, că n-am microfon și încă nu știu cum să leagă microfonul ăla, trebuie să urmăresc niște tutoriale. Și aș pune și microfonul, să fie cât mai youtubereal, de doar o să leagă. Am vedeți și rău văd, frate. Astăzi mă duc să mă spăl pe bijuteria asta turbată și poate mai fac un vlog. Îl postez, poate tot astăzi sau mâine, văd eu. Mai dețin o mașină. Am cumpărat acum 4 ani, 3 ani și ceva, 4 ani. O Mazda CX-5 din 2014, sfârșitul 2014. Acum e service. E motorul de 2.2 diesel, e o pacoste de mașină, dacă, nu știu, în viața mea nu cred că o să mai cumpăr vreodată Mazda diesel. Mazda benzină, din câte am înțeles, sunt mașini foarte bune, dar consumă. Și acum, știți cum e, eu am și un copil, eu nu pot să stau să cumpăr tot felul de mașini în care să bag bani în benzină. Eu le folosesc, eu în 2 luni de zi le fac 8.000 de km. Și dacă mă costă benzina dublu față de la Opelul ăsta care consumă 5%, pentru mine nu e afacere, adică nu trăiesc pentru mașină. Mazda CX-5 ăsta, diesel ăsta consumă și el vreo 8%, dar problema nu e asta, problema e că e foarte stricăcioasă mașina aia. Mașina aia chiar mi-a distrus psihicul, am băgat în 4 ani 12.000 de euro în ea. Acum am dus-o pentru motor. Am dus-o la un mecanic, la un service turcesc, adică service, în Austria făcut, dar turc. Mi-a promis că, vai, că să vezi, că ți-o facem, că o bijuterie iasă din ea, cu ăsta, cu arborele cutit și tăcheții astea, ăsta e o problemă. Mi-a luat 2.850 de euro, am mers 300 de km cu mașina și mi-a apărut înapoi motorul, probleme la motor. Motorul pe proof, să zicem în german, nu știu cum e, check engine sau asta. Și am dus înapoi după 300 de km și acum bagă turbul încă în aia, că e de la turbo, că nu știu ce, bă, nu e de la niciun turbo, că se vede motorul, soarele mamei în mașină. O frecat, dar nu mai frate. Mașini. E bine, ori să-ți iei cazane de astea vechi, care dacă se strică ai aruncat-o, ori să-ți iei mașină până în 50.000 de kilometri. Dar să-ți iei mașină de 5-6 ani și să aibă deja 150-160.000 km,
ți-ai luat investiție pe viață, mașina aia, de atunci începi să-i bagi bani în ea. Mașina de la 200 și ceva de mii de kilometri, atunci deja iar e destul de binișor, din cauza că s-au băgat deja banii în ea. S-au făcut distribuții, s-au făcut ale, s-au făcut ale. Dar dacă e de la 150 de mii, ți-ai luat cazan pe roți. Eu mașina aia vreau să o vând. Acum când o să o vând, normal, practic e bună. Adică atâția bani băgați în ea în sorbă de mamei ei. Dar nu vreau să o mai țin că mi-e frică. Mi-e frică că mă lasă ea. Și știu chestia asta. La Mazda asta e problema. Din 4 în 4 luni trebuie să mergi în service. Zici că e în literă de lege. În schimb, cazanul ăsta de 600 de euro, mă duc, frate, cu el de 2 luni, am băgat, am spus 1000 de kilometri și nici nu i-a făcut schimbul de ulei, de de mașină, de mașină și își vede de drumuri. Frații mei, de aici deja am cam obosit cu vorbitul. Vă lăs, mai am așa vreo 3 minute până acasă, vă lăs să vizionați drumul. Vă mulțumesc care ați ajuns până aici și mi-ați vizionat videoclipul. Vă mulțumesc foarte mult și chiar vă rog, dacă vreți, nu vă costă chiar nimic, să vă abonați, să creștem cât mai mult de abonați, să YouTube-ul să mă listeze cât mai mult. Vă doresc o zi frumoasă în continuare și ne auzim în celălalt videoclip. Vlog. Acum, ca și cum eu n-aș fi aici, înțelegeți? Normal ar trebui să vă pun o muzică, ceva de fundal, dar de unde dacă se știe cu invitatul, ciuciu. Deci avem mare radar, zona de 30. Asta radar te ia din toate pozițiile. Radarurile noi sunt foarte mantite. Dar du-te mai acolo, Merciulică, că ai loc, la mea. Sper că nu v-am plictisit cu subiectul ăsta meu, nu a fost nu știu ce de vorbit, dar sper să nu vă plictisesc. Trebuie să mă înțelegeți că sunt chiar la început și chiar îmi doresc chestia asta să fac YouTube. În viitor nimeni nu s-a născut învățat. În viitor apropiat o să învăț și eu să editez. Mă scuzați că sunt haine de lucru, dar muncesc. Acum, de exemplu, mașina mi-e plină cu lemne. Aduc lemne de unde muncesc, că am încălzirea pe lemne și le duc acasă.
Încă o dată mulțumesc pentru vizionare și o zi frumoasă vă doresc.